Bună seara, dragi telespectatori! Studiul electoral, în această seară avem pentru dumneavoastră să vă prezentăm candidatul Partidului Uniunea Națională pentru Progresul României. Cunoscut mai UNPR, domnul Constantin Păslaru. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, săptămânile, bună seara, telespectatori! Candidat la primăria municipiului Bârlan, dragi telespectatori. Pentru că am promis și rămâne deschisă invitația celor care doresc din cei 10 să-și prezinte, eu știu, oferta electorală, pot să o facă. Vă aștept aici la Media TV, aveți timp de emisie pentru a vă prezenta proiectele. Domnule Păslaru, pentru că timpul zboară și nu avem la dispoziție decât 30 de minute, spuneți-le bârlăderilor cine sunteți, de unde veniți și de ce primar la Bârlad. Păi, sunt ieșean, sunt născut în Dorohoi, dar crescut în Iași. Am plecat vreo 20 de ani în străinătate pe timpul lui Ceaușescu din cauza conflictelor care erau. Pe timpul ăla, bineînțeles, regimul... Un neadaptat ați fost. Da, neadaptat situația. Nu am vrut niciodată să accept comunismul, să spunem. De ce la Bârlad? Să trecem aici. Bârlădenii, în primul și în primul rând, emană o energie. Vă spun și de ce. Suntem persoane speciale? Da. Suntem. Da. Da. Bun. Nicăieri în țara asta, în afară de București, nu au ieșit atâția oameni în stradă pentru un protest împotriva la ceva. Am înțeles. Deci nicăieri în țara asta, în afară de București, nu am văzut mai multă unitate. Dacă m-aș întoarce la un lucru, apropo de șoseaua de centură, dacă s-ar repeta ce s-a întâmplat în 2013, aici în Bârlad, și eu vă garantez că dacă ajung la primărie, cred că pot să mă alătur acelor proteste, vor veni nu de la București, și de la Bruxelles vor veni pentru șoseaua de centură. Deci, forța emanată și convingerea bârlădenilor v-a făcut să veniți la Bârlad. Asta m-a făcut și prin fenomenul, bineînțeles, Pungeș, care el știe foarte mult. Care ar fi calitățile unui primar care se detașeze de ceilalți competitori? Pentru că pe piața, iată, acum la alegerile, pentru alegerile din 5 iunie sunt 10 competitori, sunt cei mai mulți din județ. La Vaslui sunt 9, Hușoare 4, noi avem 10. Asta înseamnă că bârlădenii sunt oameni motivați, da? Și au cu ce să vină în fața electoratului pentru a-i convinge. Una dintre calitățile unui bun primar ar trebui să fie construirea de munca în echipă. Este foarte important. Munca în echipă, una dintre aptitudinile mele, sau cea mai bună aptitudine, este să fac echipe, să muncim cu toții pentru un proiect. A doua, transparență, hotărâre, determinare. De asta au nevoie oamenii. Oamenii au nevoie de un lider, de cineva, un nebun frumos, să-i spunem, între ghilimele, acolo în față, de un om curajos. De un om curajos care să meargă, să bată cu pumnul masă la București sau unde o fi nevoie și să reprezinte acest oraș din mai multe puncte de vedere. Un primar nu trebuie să, în afara faptului că trebuie să se ocupe de administrarea orașului, un primar este și promotorul orașului. Acum, dacă trimitem un domn care arată și are o față puțin dubioasă, undeva la București să reprezinte orașul, sau nu are convingerea necesară, să știți că cei de la București, vorbesc de guvern, de cei care distribuie banii prin țară, dacă nu are convingerea necesară și nu e convins el în primul rând că vrea să facă bine orașului, nu o să reușească niciodată să obțină acele fonduri de care acest oraș are atâta nevoie. După aia, primarul trebuie să creeze o transparență administrativă. Să spună oamenilor, oameni buni, atât avem, atât ai bucata noastră de pâine, haideți să o împărțim. Ceea ce am găsit iarăși un lucru extraordinar la Bârlad, prin campania care am desfășurat-o până acum, este că bârlădenii nu vin doar cu probleme. Ei vin și cu soluții, doamnă. Bârlădenii vin și cu soluția la probleme. E minunat. Adică nu vin să se plângă, domnule, avem gropi. Au și formă, îți spun și forma cum s-ar putea acele gropi face. Expertiza specialiștilor. Foarte mulți specialiști în Bârlad. Avem. Dar mai avem o problemă.
s-a mers până acum pe o piramidă politică în care au fost promovați, știm cum, unele persoane, nu neapărat spun la partidele de la putere, între ghilimele, ci și cele din opoziție au intrat în diferite alianțe, dăm să-ți dau. Nu, domnule, prefer să nu. Să nu-mi dai nimic și prefer să am un expert care îmi dă mai mult decât îmi dai tu că 2 voturi în Consiliul Local. Ce mai are Bârladu? Bârladu pentru mine este un oraș metropolitan. Este un Iași, am spus-o, este un Iași la un nivel mai mic. Are cultură. Păi numai olimpici cât sunt în Bârlad, copii olimpici. Avem teatru, avem aproape tot. Avem tot. Și cel mai de valoare lucru al acestui oraș este istoria pe care o are și oamenii, cetățenii. Sunt oameni curajoși. Cu siguranță, dacă mergeți la întâlnirea cu cetățenii, v-au întrebat cum v-ați făcut Bârlădean. Le-am explicat prin adopție. Prin adopție. Din plăcere. Din plăcere. Pentru că oamenii, știți cum e, te simți bine nu unde te-ai născut, te simți bine unde locuiești. Dacă îți place un unde loc te simți că rezonezi cu ceilalți, unde exact, simți o anumită rezonanță, nu? Da, în Bârlad mă simt acasă. Mă simt acasă. Pentru mine în Bârlad a devenit un loc acasă. Emisiunea va rămâne înregistrată. Dacă bârlădenii poate n-au timp să vă cunoască, nu știu, zic și eu, o să vă zic că anul ăsta pas. Și ieșiți consilier. Cum faceți? Faceți naveta la Iași? Nu, am declarat-o și eu declar. Sunt bârlădean, prin adopție, dar bârlădean sunt, rămân în Bârlad, îmi aduc afacerile în Bârlad, pentru că Bârladul, v-am spus, este o forță, chiar și consilierii trebuie să facă administrație, indiferent că voi fi opoziție, nu știu cum, că în opoziție. Nu, știți de ce vă întreb? Pentru că, cu siguranță, o parte din telespectatorii care au auzit un alt candidat de la Iași care a venit și ne-a promis că va ieși, că va face, încă n-a fost primar, era deputat, și a făcut nici măcar naveta. Deci l-am văzut în campanie și atât. Și la revedere. Pădurea are mereu multe uscături. De asta vă întrebăm. Pădurea are uscături. Eu rămân în Bârlad. Ca să avem certitudinea. Pe mine în Bârlad m-a adus energia Bârladului, m-a adus o istorie frumoasă a vieții mele și rămân în Bârlad. Cum faceți campanie? Campania mea nu este o campanie agresivă. Este o campanie pe proiecte. În primul și în primul rând eu le spun oamenilor clar. Oameni buni, nu sunt un burac, nu am baghetă magică, nu schimb lucrurile de astăzi pe mâine. Nici inelul arabele, nu? Nici inelul arabele ce nu bine l-am. ar fi să-l avem. Ar fi bine, dar știți ceva? Eu cred că împreună putem construi acea forță a Bârladului. Le spun oamenilor cam ce proiecte am eu. Pentru unii li se par mici, pentru alții mari. Eu am idei. Și întotdeauna, știți, eu am lucrat pentru o companie undeva în străinătate și scria în biroul șefului meu, scria: ai o problemă? Ai o soluție la problema ta? Dacă nu ai soluție, n-ai problema. Simplu. Bârlădenii vin cu soluții. Vin cu soluții și eu. Deci, oamenii cred că au nevoie de cineva în față, de cineva cu putere, de cineva să-i asculte, pentru că aici s-a rupt dialogul între clasa politică și oameni. Oamenii vor să vadă oameni. Vor să vadă oameni deciși. Nu știu unde ce ajung. vă spun bârlădenii în primă fază, când vă întâlniți cu ei? Bine, mă acceptă. Majoritatea, să știți că 9 din 10, nu exagerez. Eu fac Bârladul pas cu pas. N-am ajuns încă la toată lumea, dar îl fac la pas, door to door. Aveți timp. Am timp. Aveți timp până pe 4 iunie. Eu, pe cât cunosc, dar din 10, 9 oameni chiar sunt hotărâți să ne voteze. Unii au auzit, știau de istoria de unde vin, alții le-au plăcut ceea ce le-am spus și am fost foarte transparent și le spun: oameni buni, de păr nu mă puteți trage că n-am, dar de urechi da. Deci, ce să vă mai spun? Nu știu dacă o să... Și care ar fi prioritățile pe care le-ați descoperit dumneavoastră? Avem mai multe.
Deci avem pe social accesul în locuințele ANL să fie posibil, indiferent de culoare politică sau categorie socioprofesională. Acolo sunt niște criterii foarte bine stabilite. Bineînțeles, bineînțeles. Sunt tabele vechi în așteptare. Forța de muncă. Mulți dintre ei nu mai corespund cu vârsta. Exact, exact. Dar încercăm să reactualizăm aceste, că sunt unii acolo chiar nu mai pot accesa. Din păcate, 2 blocuri sau 3 blocuri nu s-au făcut tot din cauza politicului. Pentru că politicul a dictat într-o licitație, licitația s-a câștigat la prețul cel mai mic, o altă prostie, din punctul meu de vedere, este opinia mea, și oamenii, cei care au câștigat, n-au avut puterea financiară să înceapă lucru. Și proiectul s-a pierdut. O mare problemă este, și o declar aici, în fața dumneavoastră, este a politicului. Știți că eu vin din societatea civilă, eu și întreaga echipă. Ce se întâmplă în cadrul politicului? Este că toată lumea încearcă să-i pună piedică lui ălaltul. Galben lui roșu, roșu lui verde, verde lui albastru. Noi, când vom fi acolo, nu mă interesează pe mine de unde vine proiectul. Dacă proiectul este în beneficiu bârlădeanului, până îl votezi. Fie el de orice culoare. Asfaltul vă zice membru de partid, președintele de partid, nu votez decât așa? Dacă îmi zice mie, mi-am dat demisia dintr-o funcție mult mai mare pe care acum nici măcar nu o am, aspir la ea și mi-am dat demisia. Deci vreau să vă spun un lucru. În momentul când eu am semnat un protocol cu UNPR-ul și le-am spus doleanțele și în ce formă aș putea colabora cu ei, în același moment eu mi-am pregătit o demisie în fața echipei pe care o reprezint astăzi aici, echipa UNPR. Și am spus așa, dacă eu plec pe drumul rău, am semnat-o, e scrisă și le dau. Îmi dau demisia. Îmi dau demisia. Deci eu vreau să fac administrație. Politică să facă la București. Noi, haideți să începem cu administrația, cu măturatul străzilor, că ne trebuie o badana și o găleată de var și înfrumusețăm orașul. Metaforic vorbind, ne trebuiesc multe lucruri. Am înțeles. Deci, campania o să o faceți din om în om. Din om în om, să vă cunoască. door to door. Echipa de consilieri pe care ați prezentat-o este lângă dumneavoastră, e clar. Câți consilieri? 17 avem. Da. Puteam să punem lista. Deci n-ați spus lista completă. Puteam să punem până la 21. Consider că nu avem puterea să fim realiști să luăm 21 de consilieri, că nu are nimeni, niciun partid, nici măcar în țară nu are puterea asta. Din cei 17 vom intra, cât vor dori electoratul să ne acorde încrederea. Eu sunt încă ferm convins astăzi că voi câștiga primăria. Bineînțeles, pe 5 iunie se va vedea. Toți venim astăzi ferm convinși și trebuie să plecăm la luptă cu mentalitatea unui câștigător. Să continuăm cu ea chiar dacă nu am câștigat. Că am început lupta pentru binele bârlădenilor, nu pentru binele meu ca primar. Adică Păslarul n-a mai ieșit primar și ia băgăjelul și pleacă. Nu. Păslarul, dacă iese primar, continuă. Dacă nu iese primar, continuă pentru bârlădeni. Deci rămâne înregistrată emisiunea, domnule. Rămâne înregistrată și vă rog frumos să și dacă nu o să ies, chiar vă rog să mă invitați. Știți de ce spun acest lucru? Pentru că am avut exemplu. L-ați avut, am avut multe exemple în viață. Avem și acum exemple din partide, tehnocrați și alții. Avem exemple. Adică avem personaj care apare meteoric odată la 4 ani, mai vrea odată, știți, în fața alegătorului bârlădean să ceară votul. Avem personaj care a venit tot așa, doar în campanie, a plecat, nu l-am mai văzut. Și de asta zic, eu știu, poate dumneavoastră să stricați ordinea. Stimată doamnă, dragi alegători, Păslarul a avut, Constantin Păslarul, eu, am avut oferte și de la alte partide pe locuri eligibile și chiar la ea. Și vreau să vă spun un partid pe locul 2. Și de ce v-ați răpit la UNPR? De ce la UNPR? Vă spun, este singurul partid care mi-a acordat listă alb, semnat, puneți consilierii care vrei, pentru că am vrut să-mi pun din societatea civilă. Oameni, poate că nu sunt cei mai buni, dar sunt cei mai determinați să facă o schimbare. Poate că nu sunt cei mai buni.
din diferite puncte, nu știu. Eu i-am evaluat ca fiind cei mai buni și iubesc ca pe copilul meu. Pentru că trebuie să-ți iubești echipa. Cum vedeți candidatura independentă a unui om care vrea să ajungă primar? Greoaie, foarte greoaie. Eu venind din societatea civilă, noi știm, am trecut deja prin aceste experiențe de candidaturi independente, partide care s-au format și au schimbat doar numele, au luat de la PSD, PNL și au făcut acolo o ciorbă. Mă scuzați că am pronunț numele altor partide, dar nu doar de la partidele enumerate mai devreme, de pe toate scena și au schimbat culoarea, sigla. Nu ăsta este important. Important este să intrăm în partidele istorice care ne permit, pe care n-am avut dintotdeauna, partide, și să începem o reformare ușor de acolo și mai ales că aceste alegeri, eu l-am criticat pe domnul Cioloș că a spus că nu se bagă, că e o chestie politică când era vorba de 2 tururi și am spus, domnule, este cea mai mare greșeală. Alegerile locale sunt alegeri administrative, nu politice. Exact. Nu are ce politică să facă un administrator al orașului sau Consiliul Local. Haideți să ne unim și să votăm în funcție de necesitățile orașului. Și cum v-ar fi avantajat? În 2 tururi sau într-un singur tur? Dacă eram în 2 tururi, cu siguranță intram în turul 2. Da, dar vedeți că parcă ar fi, să spunem, din punct de vedere tehnic mai bine, dar din punct de vedere moral n-ar fi tocmai bine. Pentru că în turul 2 apar acele alianțe cu voturile mele, să spun, și a dumneavoastră. Și le folosesc unii. Și le folosesc alții. Și asta este adică deja dar nu mai există reprezentativitate. Vedeți dumneavoastră că avem comune unde o să iasă un primar cu 80 de voturi, cu 5, 7, 9%. Acel primar cu 5% nu este reprezentativ pentru o comunitate. În acest caz, comunitatea trebuie să devină conștientă, da, și să meargă la vot. Aici trebuie lucrat. Asta este problema. Că omul trebuie să voteze. Nu putem să rămânem doar pe margine. De-aia societatea civilă s-a hotărât pentru implicare politică, pentru că ne-am dat seama, oameni buni, noi țipăm, criticăm culori politice, politicieni, dar nu devenim decât niște chibiți între ghilimele. Deci nu mai poți să stai pe margine. Că dacă vrei să iei decizii și crezi că deciziile tale sunt mai bune, luptă și pune-te la masa deciziilor. Adică statul pe margine și cârcotit nu mai merge. Nu mai merge. Nu mai merge. Am mers 26 de ani, vedem unde suntem după 26 de ani cu cârcotitul, cu critica, cu ăla e rău și ălălaltul e bun, intră în joc, știți cum de tribună se vede altfel meciul. Din punct de vedere al mentalității politice a românului, credeți că ar fi posibil în perioada imediat următoare, mă refer la 5, 10, 15 ani, să ajungem la acea maturitate politică în care să avem 2 partide? Anglia merge cu 2 partide. Nu știu dacă o să avem 2 partide. Eu cred că, din ce cunosc eu din alte țări, partide reprezentative, că sunt și acolo excepții. Trebuie o stângă, o dreaptă, dar da? Aveți dreptate, în 15-20 de ani. Ce se întâmplă? La noi știm destul de bine că soția e în stânga, soțul e în dreapta. Pe ca să nu... Acolo e convingerea politică, domnule. Da, e convingerea politică și e liberă, n-am nimic. Sigur că da. N-am nimic, pot să fie fiecare unde vor. Dar nu asta e problema. E că s-au făcut alianțe contra firii, adică s-au făcut alianțe politice care nu au dus spre o bună dezvoltare a economiei naționale. Că până la urma urmei mă aliez, știți, îmi cer scuze, mă fac frate cu până trec puntea. Dar puntea pentru mine trebuie să însemne România. Asta trebuie să însemne. Binele cetățeanului. Eu mă fac aliat cu XY, dar spre binele cetățeanului. La noi s-au făcut pentru alte motive, le vedem, le știm destul de bine, DNA-ul are de muncă, tot înainte. Dați-mi 3 calități ale omului politic Constantin Păslaru. Ați intrat într-un partid, gata, sunteți om politic. Da, cu siguranță. Sunt om politic, am făcut parte din societatea civilă, voi rămâne mereu și voi sprijini societatea civilă, gândul meu și inima mea este acolo, mă bat politic, sunt în politică și ce să? 3 calități. V-am spus una, știu să fac echipă, deci asta este una. Da. A doua, sunt un factor de echilibru, de mediere. Păi atunci erați de președinte de țară, domnul Păslaru. Doamne ajută, mă antrenez acum. Până în 2020 mai am timp. Emisiunea rămâne înregistrată. Că
Nu prea am avut așa Mi-a mai zis astăzi cineva. un președinte de echilibru, știți? Nu, eu sunt un factor de echilibru. Ca să fie un factor de echilibru. Nu prea am avut președinte noi. Eu încerc să conving și pe cei care sunt împotrivă de multe ori. Dom'le, hai să facem bine, pentru că reușesc. Să știți că în multe acțiuni din societatea civilă în care eu am participat, am reușit să împac așa puțin capra cu varza, că sunt foarte multe orgolii și acolo, să nu credeți. Bun, deci munca în echipă, factor de echilibru și determinare. Determinare, curaj. Și în primul rând, curajul de a obține un eșec. Spuneți că cunoașteți Bârladu. Îl cunosc. În oarecare măsură. Oarecare măsură, da. Nu știu, dați-mi 3 oameni. Spuneți-le telespectatorilor asta ca să vedem dacă v-ați făcut temele. Da. 3 oameni care au influențat viața cetății. Cuza, odată. S-a născut, din punctul dumneavoastră de vedere, s-a născut sau nu s-a născut la Bârlad? Pentru că noi știm sigur că s-a născut la Bârlad. S-a născut la Bârlad. Așa. Cuza, 1. Al doilea este pictorul Toniță. Am influențat viața Bârladului, poate culturală. Da? Am influențat viața cetății. Da. Deci când spunem Toniță, spunem Bârlad. Și un al treilea, acum aș numi un om politic care a fost imediat, dar am un lapsus, imediat după Revoluție, primar, domnul Dumitru, parcă? Domnul Găvan? Domnul Găvan. De ce? Este foarte greu să preiei o viață atât de strictă dintr-un regim și adică să treci de la o libertate spre nu o libertate, să duci lumea spre o libertate, să le iei de acolo de închis și să încerci să controlezi fenomenul, pentru că la noi avem și încă mai avem acea problemă. După 89 am confundat libertatea cu libertinajul. Nu, noi din libertate, părerea mea, iarăși revin, din ce ni s-a întâmplat nouă după 89, cred că am luat numai ce ne-a convenit, ne-am luat numai drepturi. Mulți dintre noi nu mai recunoaștem că sunt și anumite obligații, deci obligațiile le ignorăm și vrem numai drepturi. Cam asta este. Păi aici am spus eu că s-au confundat libertatea cu libertinajul. Adică eu am libertatea să merg pe stradă, dar dacă scuip jos și înjur lumea, asta nu înseamnă că sunt liber. E deja libertinaj. Știți că era poliția, era hulită, judecătorii, poate cu bună dreptate, până la urma urmei. Sunt instituții ale statului și aici avem o mare problemă când pierdem încrederea, când cetățeanul pierde încrederea în instituțiile statului. Haina aia trebuie respectată indiferent de cine o poartă. Dar trebuie respectată haina. Poate acel om nu o poartă mereu cu demnitate. Aici este o altă temă pe care o putem discuta oricând. Bun. Am înțeles că nu v-a plăcut sistemul care a fost... care poate, în unele părți, a avut și, să spunem, elemente bune. Pentru că s-a dus în derizoriu la un moment dat și s-a denaturat drumul pe care ar fi trebuit să mergem. Normal că este absolut o perioadă neagră pentru România. Corect. Dar Târgu Bârlandului nu ajungea ce este dacă... Acum, istoria judecă, știți? Și noi trebuie să judecăm în context. Era un președinte de stat care este din România. Eu vreau să vă explic un lucru și vi l-am explicat într-o filmare anterioară la care dumneavoastră ați participat. Noi, cu sau fără voia noastră, am avut pe timpul vechi, înainte de evenimentul din 89, o economie numită bioeconomie. Părintele bioeconomiei este un român, Nicolas Georgescu Roegan, și după 40 de ani s-a gândit Uniunea Europeană să pună în practică ceea ce prevedea un român în anii 70. Deci noi aveam la nivel de regiune o fabrică de conserve, de mobilă, necesitățile acelei regiuni, pe care astăzi le importăm. Nu numai că le importăm, le aducem de foarte departe, chiar și de la noi din țară. Eu o să vă explic un lucru. Acest preț de transport se reflectă în prețul
cumpărătorului și îl doare. Dacă aducem roșii, dau un exemplu, de la, nu știu, greci. Da. Și avem 30-40 de kilometri. Vom plăti prețul de transport doar pentru 30-40 de kilometri. Obligat va deveni mai ieftin. Pentru că bârlădeanul, până la urma urmei, trebuie să se alimenteze. Una este să se alimenteze dintr-o țară de la 2000 de kilometri, unde va plăti un preț extraordinar de mare și, bineînțeles, acolo, ca să ajungi cu un preț pentru România, pentru puterea achizitivă din România, trebuie să reduci undeva calitatea. Știți că noi suntem norocoși, avem matca lângă noi. Și matca eu am un proiect și un program pe bioeconomie și bioregiuni bine studiat. Eu am o calitate mare și n-am spus, sunt autodidact. Mie când îmi place o chestie, mă pun pe ea și nu mă las. Eu am studiat chimie 8 luni de zile doar pentru ca să obțin o rețetă în ceea ce fac eu la muncă și mi se părea că nu trebuia să cumpăr din America ceea ce pot eu face. Și 8 luni de zile m-am pus și am studiat chimia, un obiect care nu mi-a plăcut niciodată la școală. Dar în fine. Și vă spun un lucru. Noi am putea să repunem acest sistem care vechiul regim îl avea. L-am distrus. De ce? Nu știu. Chiar nici nu mai vreau să intru, că știu. Și toată lumea o știe în țara asta. Dar nu mai are rost să trăim în trecut până nu trecem spre viitor. Vor rămâne acolo blocați. Trebuie să ne deschidem inimile, să acceptăm noul, să fim curajoși și să spunem, oameni buni, până aici, gata, s-a tras linie, haideți să începem. Și haideți, nu cu ură, nu hulit, nu pe programe electorale, pe chestii, nu, ăla e mai bun, ăla e mai rău. Toată lumea vrea binele acestei urbe, până la urma urmei. M-ați întrebat odată care este cel mai puternic contracandidat al meu, că o să sar de la una la alta. Și o să vă spun cine. Eu. Doar eu pot fi cel mai puternic contracandidat al meu. Că doar de mine depinde cât de mult pot sau nu convinge electoratul. Sunteți printre puținii candidați care aveți o detașare așa de tot ce se întâmplă rău, negativ, pentru că sunt câțiva, din păcate, care au acumulat, așa știți, o energie negativă și acum o revarsă asupra tuturor. De unde atâta înverșunare? Avem sechele după 10 ani cu Traian Băsescu? Nu numai. Nu? Nu, au datorii față de partide. Dar poate nu. I-au promovat pe unii, i-au promovat partidul. Știm avem un exemplu unui partid nou care este neparlamentar. Nici măcar nu este partid parlamentar. E partid nou, dar oamenii... Oamenii vin din mai multe partide succesive, așa. Deci, v-am răspuns. Păi bun, și atunci de unde atâta ură, atâta înverșunare, atâta... Pentru că nu s-au gândit niciodată. Eu am spus-o, domnule, de bine de rău avem un partid, nu-i pronunț, unul, două, câte ori fiecare oră, au avut așa... Hulit, nehulit, un culoar, pe ăla a mers, ăla știu să meargă. Oamenii, electoratul are dreptul să-l voteze, nu-l votează, nu-mi place, asta este libertatea, asta este democrația, votez pe altul. Ce se întâmplă? Aceste partide, chiar noi făcute, cu oameni vechi din sistem, au intrat, încearcă să intre în sistem și interesează mai mult ascensiunea lor în partid decât binele urbei. De-aia am această pentru că eu, e un handicap să nu fii bârlădean. Da, dar nu am cumetrisme, nu am obligații, nu am pe nimeni să-mi ceară să-i fac o favoare și până la urma urmei sunt un om vertical, rămân vertical, așa m-au cunoscut oamenii, așa voi dori să rămân până la sfârșitul vieții mele. Prefer să intru în istorie ca un câștigător, mai puțin sau mai mult, decât să intru în istorie și să mă înjure toată lumea de toate rudele de acum 20-30 de ani de acum înainte. Că până la urmă, fetițe mele, nu pot să-i las și eu am spus, avem 3 valori cu care ne naștem. 1. Este pământul, țara, România, cetățenia română, nu ți-o ia nimeni. 2. Este botezul, că am fost botezați ortodoxi. După aia că ne botezăm în ce vrem noi, este problema fiecăruia. Și 3. Este numele, sunt de-al lui. Pe mine mă cheamă cutare. Și cu asta am încheiat. Sunt cele 3 valori și eu pe astea le respect foarte mult. Mulțumesc pentru prezența dumneavoastră, dragi telespectatori. A fost candidatul pentru primăria municipiului Bârlad din partea UNPR, domnul Constantin Păslaru. L-ați cunoscut în mare, sunt convinsă că deja v-ați format o opinie. O să-l mai întâlniți, bineînțeles, în cartierul dumneavoastră, acolo unde, pe strada unde locuiți.
Și bineînțeles, dacă va dori, va mai fi prezent aici în fața dumneavoastră să încerce să vă convingă ca pe 5 iunie să votați în cunoștință de cauză. Eu nu spun cu cine să votați. Votați cu cine considerați noastră că vă reprezintă pentru viitorul 4 ani, în viitorii cei 4 ani la Primăria Municipiului Bârlad. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc și eu și nu spun nimic altceva decât cu Dumnezeu înainte și bârlădenii alături, să voteze fiecare curajos. Să iasă la vot și să voteze cum doresc, dar curajos. Dar să voteze, să iasă să voteze. La vot. E important, oameni buni, dacă nu ieșiți la vot, nu vom schimba niciodată nimic. Totul va rămâne la fel. Deci ieșiți la vot. Dragi telespectatori, rămâneți alături de noi la ora 20 și va fi un alt candidat din partea altui partid aici în fața dumneavoastră.